Bun găsit, doamne, domnișoarelor și domnilor. Suntem în campanie electorală, încercăm să facem și emisiuni politice, încercăm să mai destindem și atmosfera. Acum nu o destindem, acum facem emisiuni politice. Ciprian Sterpu, consilier local PNL la Săcele și candidat din partea aceluiași partid pentru Camera Deputaților sau pentru Senat. Salut, Ciprian! Bună ziua, bună ziua, Dan Ghiță, mulțumesc de invitație, salut și pe cei care ne urmăresc. Candidat pentru Senatul României, dar să știi că funcția politică s-a schimbat. Nu mai sunt consilier local, acum sunt consilier județean al PNL Brașov și sunt liderul grupului politic al PNL din cadrul Consiliului Județean Brașov. Bravo, felicitări! Na, ce să facem noi? Mai pierd și eu șirul, că acum cu toate instalări, reinstalări, am văzut că ai tot felul de postări pe Facebook, am pierdut șirul, am crezut că ai rămas consilier local la Săcele. Dar oricum, mult succes în cariera asta. De ce senator, domnule? De ce senator? A fost o provocare până la urmă, pentru că lucrurile s-au demarat destul de rapid. Așa cum știi foarte bine, trăim un an care este excepțional din toate punctele de vedere și a fost un an excepțional și din perspectiva politică, cel puțin a așezării acestor alegeri, pentru că, în mod normal, aveam alegeri locale undeva în luna iunie și acum parlamentare în decembrie, dar pentru că pe cele locale le-am decalat și am venit cu ele pe 27 septembrie, iată că am ieșit foarte rapid din logica alegerilor locale și am intrat în logica celor parlamentare. Practic n-am avut timp, noi foștii candidați sau candidații, de un reset, de o resetare. Pur și simplu a venit în momentul în care noi cei din PNL ne-am depus candidaturile, am fost evaluați și, spre bucuria mea, am fost nominalizat și validat ulterior pentru poziția a doua pe lista PNL pentru Senatul României. De ce Senat? Sigur, probabil că dacă voi reuși să ajung senator de Brașov la cei 39 de ani, imediat 40 de ani ai mei, s-ar putea să fiu unul de cei mai tineri senatori din Parlamentul României. Dar în egală măsură îi asigur pe cei care ne urmăresc că o să fiu cel mai activ senator, pentru că sunt un om care este întotdeauna mânat de această energie, de această dorință de a schimba lucrurile și de a face lucruri. Este o chestie pe care o am căpătat-o în anii în care am făcut foarte mult voluntariat, pentru că în anii de studenție, dar și după, am fost ONG-ist și am făcut foarte mult voluntariat înainte să mă apuc de politică. Acum, de ce senator? Sigur, acolo mi-am depus candidatura, acolo am reușit să fiu validat și evaluat de colegii mei din organizație și în acest moment intrăm în campanie electorală, luptăm să îi convingem pe brașoveni că suntem echipa cea mai bună pentru județul nostru și pentru a-i reprezenta în Parlament și nu am nicio mică îndoială că dacă ne uităm la realizările PNL din județul nostru, mulți oameni vor înțelege că suntem cea mai bună opțiune. Da, acum, sigur, politician fiind chiar și la 40 de ani, vorba unui prieten, ce să zică, suntem cea mai bună opțiune. Bă, ieri am făcut emisiune cu reprezentanții unui alt partid și ei erau cea mai bună opțiune și mergem înainte, pentru că până la urmă oamenii vor decide care dintre candidați, de fapt aici vorbim totuși de listă, care listă îi reprezintă cel mai bine și aceea va fi pentru ei cea mai bună opțiune. Vreau să te întreb un lucru, pe ce poziție ești la Senat? Sunt pe poziția a doua. Ești pe poziția a doua. Presupun că există niște calcule și noi suntem interesați și de calculele astea. Câți senatori consideră PNL Brașov că ar putea să trimită în Senatul României? Bun, pentru cei care nu știu, noi aici în județul Brașov avem alocate 4 locuri de senatori. Estimările noastre de la PNL sunt că putem să obținem 2 astfel de poziții. Cu siguranță vom obține una, iar cea de-a doua va fi determinată de numărul de voturi pe care PNL le va obține. Acum, dacă judecăm după scorul politic pe care l-am obținut pentru Consiliul Județean la ultimele alegeri, pentru că acela este practic scorul politic la nivel județean, undeva de 37%, credem că putem să ne păstrăm un număr de voturi suficient de mare care să ne asigure la redistribuire un al doilea mandat de senator. Dar calculele sunt destul de dificile pentru că redistribuirea înseamnă foarte multe necunoscute și au mai fost cazuri în care nu totdeauna cifrele au fost ușor de estimat și ușor de intuit astfel încât să poți să faci o redistribuire anticipativă acum să estimezi. Dar noi credem că vom putea obține 2 senatori și 4 deputați. Acum, varianta minimă la PNL cu siguranță va fi un senator și 3 deputați, dar noi credem că putem merge pe o optimizare cu 2 cu 4.
Da, acum, pentru cei care nu știu, îți spun foarte sincer că nici eu nu știu exact cum se fac aceste calcule. Am mai discutat aici în emisiune, dar acum 4 ani și între timp, evident că am uitat, nu mi-am bătut capul cu asta. Sunt exact românul care nu vrea să se priceapă la politică. Înțeleg cu ce se mănâncă politica, fac niște emisiuni care de cele mai multe ori au natură politică, chiar îmi plac, îți spun sincer, dar încerc să mă țin departe de calculele astea. Atunci când un partid își face niște calcule bazat pe procente, cu siguranță că după ce trec alegerile, se mai schimbă și procentele, se mai schimbă și calculele, poate în bine, poate în rău, nu știe nimeni. Nu ne oprim la capitolul matematică, da? Mergem înainte. Spune-mi, te rog frumos, de ce crezi tu, ai spus o chestie chiar la început de emisiune, că ești tânăr, că ești în forță, de ce crezi tu că nu o să te pierzi în masa aia mare de parlamentari? Prea mulți parlamentari, din punctul meu de vedere, și aici nu zic ca unul care se pricepe sau nu la politică, zic ca un român obișnuit, un om de pe stradă, nu ești prea mulți parlamentari. Poate asta e doar o idee, nu știu, poate ar trebui să fie mai mulți decât sunt în momentul ăsta ca să avem lucrurile mai clare. Dar nu știu, de ce crezi tu că nu o să te pierzi în masa asta mare? Eu pot doar să fac câteva presupuneri care au la bază cunoștințele mele referitoare la cum sunt eu ca persoană și la ceea ce pot eu să fac. Sigur, în Parlament trebuie oamenii să fie conștienți că acolo noi avem o funcție legislativă. Deci, în primul rând, Parlamentul legiferează. Deci, principala activitate de parlamentar e de a dezvolta, poate simplifica acolo unde este cadrul legislativ, poate de a veni cu noi propuneri legislative. Deci, practic, trebuie să legifereze. Ori, cu siguranță, în momentul în care ajungi în Parlamentul României, trebuie să ai un comportament care să se potrivească cu faptul că tu ești acolo în calitate de legiuitor, da? Te ocupi de legi. Deci trebuie să te pregătești pe zona juridică cât mai bine. Dar în Parlamentul României, eu cred că poți să ai și o activitate care ține foarte mult de dialogul permanent cu societatea în care trăiești, da? Cu lumea în care trăim. Să duci din problemele, din realitățile vieții de zi cu zi către Parlamentul României. Să ai un dialog cu cei care se lovesc în fiecare zi de cadrul legislativ și care identifică diverse probleme, să preiei aceste probleme, să le duci în Parlament și să simplifici acolo unde este posibil legile respective sau poate chiar să le elimini. Și pentru că am spus să le elimini, vreau să fac o precizare referitoare la, ca să înțelegi atât tu, dar și cei care ne urmăresc, ce îmi propun eu să fac acolo și cum văd eu lucrurile pe termen mediu și lung, dar în primul rând în acest mandat de 4 ani de zile. Cred că noi în acest moment trebuie să intrăm în Parlamentul României cu o reglementare europeană care este deja aplicabilă în 10 țări din Uniunea Europeană și care se numește, o să spun în limba engleză pentru că ei au inventat-o, de apoi orice când o traducem, o adaptăm. One in, one out se numește. În române, simplu, am spune, una intră, una iese. Ce înseamnă asta? Înseamnă că atunci când legiuitorul vine cu o lege nouă, inițiatorul vine cu o lege nouă, atenție, una nouă, nu una existentă la care aduce modificări, el trebuie să identifice o lege veche care nu mai are efecte sau are, din contră, efecte negative dovedite și să o elimine din cadrul legislativ. Deci, totdeauna când vii cu o lege nouă, trebuie să scoți una veche. De ce faci chestia asta? Pentru că doar astfel poți simplifica, poți subția, poți face elastic acest cadru legislativ, pentru că altfel, în România ne și lovim de această problemă de supralegiferare, de multe articole din diferite legi care se bat cap în cap sau care nu te lasă să. Deci legea nu te ajută să te lămurești. Și atunci tu trebuie ca inițiator să cunoști atât de bine cadrul legislativ în care nu doar să vii cu ceva nou, dar și să identifici ceva vechi care nu mai are efecte și să scoți din lege. Și este o reglementare pentru care eu, în cazul în care voi ajunge senator, voi insista să o avem și noi în Parlamentul României și în legislația românească. Pentru că ea ne va ajuta foarte mult în următorii 4 ani, dar nu numai 4 ani, să simplificăm, să subțiem teancul acela legislativ care trebuie să recunoaștem că de multe ori ne face viața mult mai grea și existența mult mai dificilă și întortocheată. Și este un aspect asupra căruia chiar voi insista în cazul în care voi ajunge acolo. Dacă mă voi pierde, nu pot să spun acum. Ceea ce eu pot să spun este că voi face tot posibilul, din postura de parlamentar de Brașov, să și susțin proiectele de infrastructură ale județului nostru, pentru că acolo ai și o activitate de lobby. Eu o să spun răspicat, mie nu mi-este rușine să o spun. În Parlamentul României, colegii tăi parlamentari, deputați, senatori, întâmplător unii sunt și miniștri. Și sunt în bancă lângă tine, te uiți în stânga, te uiți în dreapta, ei pe lângă tine. Sunt secretari de stat,
sunt diferite persoane care activează în executivul mare, în executivul guvernamental. E să știți că este foarte ușor, dacă ai aceste intenții bune, să vorbești cu ei din postura de coleg, să le spui, uite, avem și noi la Brașov un proiect, avem un aeroport și noi vrem bani la buget pentru el, că avem nevoie de bani să-l finalizăm, avem nevoie de o autostradă, avem nevoie de un drum expres, avem nevoie de orice altceva ce administrațiile locale din județ identifică, primarii din județ identifică, iar tu mergi acolo și faci lobby pentru ele. Pentru că dacă faci lobby corect și nu faci trafic de influență, pentru că până la urmă e o linie subțire în România între lobby și trafic de influență, dar dacă faci lobby corect și nu ai niciun fel de folos tu ca persoană, atunci sigur poți ajuta comunitatea din care faci parte și care te-a votat și te-a trimis în Parlament. Da, aici cred că mai trebuie politicienii români să înțeleagă ceva și aici mă gândesc sincer la politicienii tineri. Pentru că, în general, în acest moment vorbim de o întinerire a clasei politice. Că este o întinerire forțată, că este o întinerire normală la 30 și ceva de ani de la Revoluție. Da, poate că o fi. Dar îți spun un lucru. De exemplu, primul exemplu care îmi vine în minte. Dacă stai lângă un ministru sau un secretar de stat, nu trebuie să faci cine știe ce lobby, dar poți să-i spui, auzi, tu ai mai fost la Brașov pe DN1? Știi? Irma ta spune. Și nu mai vorbim de weekend, atenție, nu mai vorbim de weekend și nu mai vorbim de sezon. Nu mai există sezonalitate pe DN1, există doar aglomerație permanentă. Și sunt localități efectiv sufocate din cauza asta. Bușteniu este una dintre ele. Bușteniu este, de fapt, dopul care, eu am constatat asta după foarte mulți ani pe DN1, da? Dopul care blochează și pe un sens și pe celălalt. Pentru că vei vedea, până la Bușteni se circulă greu, după care se circulă mai ușor în anumite zile. În alte zile, sigur, te duci până la Comarnic, bară la bară. Dar și pe sens opus, ar putea ca de la Bușteni spre Comarnic să fie blocat, iar după Bușteni spre Brașov lucrurile să fie mai bune. E, asta trebuie să întrebi. Și dacă întrebi lucrul ăsta pe fiecare de mai multe ori, ți-ar putea să ai o surpriză și lobby-ul tău să fie făcut. Și în felul ăsta, cred eu, repet, fără să mă pricep foarte bine la politică, cred că îți faci imagine. Da, dincolo, o linie dincolo de, între trafic de influență și lobby. Dincolo nu de, mai interesează chestia asta. Am spus trafic de influență ca să înțeleagă foarte corect. Atunci când faci lobby, deci susții un proiect dezinteresat și tu nu ai beneficii personale, decât beneficiile, așa cum ai spus tu, de imagine, dar până la urmă te duci acolo să muncești, să-ți faci o activitate. Eu nu sunt genul de om care să doarmă în băncile Parlamentului cu ghilimele de rigoare, deși, slavă Domnului, au mai apărut fotografii în România în care unii parlamentari se odihneau acolo. Eu nu sunt un astfel de om, pentru că încă am această vârstă, am această energie de a mișca lucrurile și le-am spus-o în glumă colegilor atât din PNL, dar le-am spus și celor care mă întâlnesc pe stradă. Eu sunt genul de om la care, dacă apelez și mă convingi că este pentru o cauză bună, sunt capabil să mă așez pe scările și pe treptele ușilor ministerilor și voi sta acolo până voi rezolva problema. Pentru că asta trebuie să faci. Mergi acolo, îți reprezinți comunitatea, lupți pentru aceste proiecte. Atenție, nu vorbim doar de primarii PNL, nu vorbim doar de proiecte care sunt poate zona de interes a unei conduceri politice de o anumită culoare, nu, vorbim de tot ce este util. Pentru că, de exemplu, eu sunt săcelean, tu știi foarte bine asta, și cei care ne urmăresc foarte mult știu că sunt săcelean. Noi avem un primar la Săcele de la PSD, eu n-am nicio problemă în a duce proiectele locale ale comunității din Săcele care au nevoie de sprijin financiar și avem nevoie de sprijin financiar, mai ales în această perioadă grea, în care bugetele au fost sărăcite de foarte mulți bani care au mers către zona de sănătate din cauza pandemiei de COVID-19. Și eu mă voi lupta și pentru aceste proiecte, pentru că, până la urmă, după ce termin mandatul, suntem aleși vremelnic cu toții, că ești consilier local, că ești primar, că ești parlamentar, ești vremelnic. Sunt foarte puțini cei care, cred că numărăm pădeștele de la o mână sau două, care poate vor ieși la pensie cu ghilimele de rigoare sau vor muri acolo. Mai sunt. Dar eu nu mă gândesc la așa ceva. Mă gândesc că după... Eu știu ce înseamnă să fii consilier local. E greu și după 4 ani a fost greu. E obositor, mai ales când te implici, când te consumi, când muncești, când alergi. E, și atunci revii acasă, da? Pentru că revii. Și e o mândrie pentru tine și, într-adevăr, este un lucru deosebit. Să știi că ai pus și tu umărul în realizarea unui proiect. Și de asta mergem acolo până la urmă. De asta suntem cei tineri lupi, ăștia tineri, tipurile noi din politică, venim din urmă și încercăm să arătăm că se poate face politică altfel. Dar, repet, acolo mergem în primul rând ca să legiferăm. Trebuie să ținem minte asta, da? Te ocupi de legile țării.
mergi ca să aperi statul de drept și justiția, pentru că am avut 4 ani în care, iată, în Parlamentul României s-a dus și o luptă pentru această zonă de păstrare a României în valorile europene, când este vorba de justiție, de statul de drept, de exprimare liberă, de tot ce înseamnă viața socială, civică și publică. Și mergi până la urmă și să ai grijă de ce înseamnă bunicii noștri, părinții noștri, vorbim aici de pensii, vorbim de alocații, vorbim de codul fiscal, vorbim de bunul mers economic al țării noastre. Deci trebuie să fii priceput la foarte multe lucruri. Slavă Domnului că se lucrează pe comisii de specialitate și eu, deși sunt economist, va trebui să mă ocup doar de o anumită zonă, pentru că cei care nu știu trebuie să le reamintim asta, că și în Parlamentul României se lucrează totuși pe comisii de specialitate și fiecare devine, de ghilimele, aplicat specialist pe un anumit domeniu. Este absolut corect lucrul ăsta și mi se pare de departe normal ca un om care se pricepe pentru un anumit domeniu să fie folosit, cu ghilimele de rigoare, de Parlamentul României, acolo unde se pricepe. Pentru că nepricepuți sau de nepricepuți am tot avut parte. Și mie îmi pare rău că poate ar trebui să mă abțin la momentul ăsta, dar îți spun, din punctul meu de vedere, jumătate din cei aproape 500 sau câți ori fi de parlamentari în momentul de față nu justifică activitatea după 4 ani. Și trebuie întrebat, dumneata, de ce te-ai dus în Parlament? Pentru salariu? Pentru pensie? Pentru ce te-ai dus acolo? Ca să ai imunitate? Explică-mi, că poate eu nu înțeleg. Nu-ți explică nimeni nimic, o dau cu demagogii politice și așa mai departe. Am muncit, m-am pierdut, dar să știi că m-am pierdut în mulțime, dar am votat cu partidul ca să fie ție bine. Degeaba. Eu vreau să fac o precizare referitor la acest lucru. Ceea ce spui tu este corect. Din perspectiva faptului că acești oameni parlamentari și numai parlamentari, în general aleșii locali dau explicații destul de rar, dar cu siguranță singurul moment în care alegătorul, românul care urmărește viața politică și știe că mediul politic îți afectează existența, pentru că deciziile mediului politic îți afectează până la urmă în mod indirect, uneori chiar și direct, propriul buzunar, existența, viața de familie, calitatea vieții de familie, și alte lucruri de acest fel. Singurul moment sunt alegerile. Și atunci, sigur, trebuie să-ți formezi acest instinct și acest reflex de a, măcar de a-l verifica pe cel pe care l-ai votat. Eu sunt în acest moment, eu sunt în fața ta din postura de eu, Ciprian Stărcu, candidatul PNL. Dacă sunt oameni care în acest moment nu mă cunosc, mă văd la tine, mă plac și mă vor vota pe lista PNL, eu le recomand să stea cu ochii pe mine, astfel încât să se lămurească dacă nu cumva votul meu, pe votul pentru mine a fost dat corect sau a fost risipit, să spunem așa. De ce? Pentru că doar ei mă pot pedepsi, alegătorii noștri ne pot pedepsi cu ghilimele de rigoare sau ne pot răsplăti cu un vot de încredere. Și atunci, sigur, rapoarte de activitate întocmește orice parlamentar. De fapt, multe nu le întocmesc, ci le întocmește aparatul cabinetului de parlamentar. Administrativul, da. Administrativul și așa mai departe. Dar, de obicei, uneori păcălesc, și o spun și accentuez cuvântul păcălesc, oameni care sunt mai vizibili din punct de vedere al comunicării, dar în spate au foarte puține fapte de arme în Parlamentul României. Adică ei se duc la microfon, urcă la tribună, mereu îi vezi, apar la moțiuni de cenzură, au declarații frumoase, atractive pentru public, dar în spate activitatea lor de parlamentar principală, cea de legiuitor, cea de inițiator de lege, cea de modificator a cadrului legal, este destul de subțire. Da, vezi, aici, din păcate, pentru noi, oamenii obișnuiți, este dificil să vedem adevărul. Și degeaba o să vii tu să spui, din calitatea ta de senator PNL, da? O să vii să spui ceva despre un senator PSD. Pentru că eu o să pun la îndoială spusele tale, ăsta e PNL, ăla e PSD, lasă ei cu ale lor. Pe de altă parte, o să vină senatorul PSD și o să-mi dea o listă acolo, că am mai primit chestia asta pentru campania electorală, sau de la PNL, sau, mă rog, de la USR, de la toți cei care participă cu șanse reale, zic, în lupta pentru Parlamentul României. Și a avut atâtea intervenții, alocuțiuni, mă rog, tot felul de denumiri de astea, din limba de lemn, nu sunt din realitatea firească a limbii române. Și zici, da, mai tot așa, a avut ceva, a intervenit pentru ceva, a vorbit și ăsta ceva. Aici cred că este iarăși un fir subțire, cum zici tu, iarăși un fir subțire între realitate
Și realitatea, nu știu, imaginea asta pe care și-o creează un parlamentar. Un parlamentar trebuie să fie, da, domnule, noi suntem din PNL. Noi suntem liberali. Liberalii au decizii de dreapta, pentru mediul de afaceri, dar și pentru oamenii obișnuiți. Și atunci, cu ăstea vii în fața unui om și spui, domnule, asta am făcut noi ca și parlamentari sau asta am inițiat eu ca și parlamentar. Dacă sunt câteva sute, păi e puțin, adică sute bine, da? 500, câți ori fi acum? Că sunt 600 și ceva cu toții. 600, incredibil, nu, eu cred că sunt vreo 500 și ceva. Dar poporul român a votat pentru 300. Păi când sunt 300, parcă sunt mai vizibil decât aproape dublu. Aici mi se pare mie că iarăși un fir subțire care ar trebui, nu știu, rupt. Firul ăsta așa subțire cum e, îl rupem și o luăm de la capăt. Dar să știi că reforma administrativă, inclusiv cea parlamentară, trebuie să fie un subiect care să stea pe agenda politică în următorii 4 ani. Din punctul meu de vedere, trebuie să discutăm cu toate cărțile pe masă și despre acest subiect. Pentru că, de adevăr, avem un parlament care în acest moment este... Cred că în viziunea omului care nu este foarte atras de viața politică, parlamentul este văzut ca un monolit, este acea clădire în care se întâlnesc niște oameni. Casa poporului, n-am văzut, așa, Palatul Parlamentului, în care se întâlnesc niște oameni și care au niște decizii și nu întotdeauna identifici care dintre ei sunt băieții buni și care sunt băieții răi, și atunci este mai simplu să-i arunci pe tot într-o singură oală, pentru că a generaliza este extrem de simplu și este mult mai comod, toți sunt la fel. Și atunci, sigur, trebuie să discutăm și despre o reformă legislativă destul de importantă. Dar eu vreau să mai punctez un lucru referitor la ce ai spus tu cu parlamentarii care uneori ies în față, dar, într-adevăr, activitatea este subțire. Un alt argument că activitatea practică este subțire este activitatea parlamentarului care după 4 ani se mută într-o altă zonă electorală. Adică acum candidează într-un județ, iar după 4 ani îl regăsești încă în același partid, nu zic că a făcut traseism, dar candidează din partea altui județ. Ceea ce mie îmi spune în felul următor, omul respectiv are suficient de multă notorietate la nivel național încât să-l poți plimba în mai multe județe, dar nu are susținere practică în județul în care activa. Pentru că dacă avea susținere în județul respectiv, dacă susținea proiectele județului, dacă lupta pentru județul și pentru oamenii din județul acela, rămânea parlamentar acolo, pentru că se bucura de altă susținere. Și atunci argumentul meu este că omul este vizibil din punct de vedere mediatic la nivel național, are aceste intervenții publice, merge pe televiziuni, în special cele de știri de la București, este mereu prezent când sunt subiecte delicate sau din contră este un comunicator bun. Atenție, eu nu fac o acuză acum, unii sunt comunicatori buni pe subiecte pe care nu oricine poate să comunice. Sensibile și trebuie să fii ori expert, ori foarte priceput încât să adaptezi pe subiectul respectiv. Dar ei sunt generaliști. Ei sunt generaliști și atunci poți să-i muți dintr-o circunscripție într-alta. Ori să știi că la Brașov, în aceste alegeri parlamentare, lista PNL este formată doar de oameni din județul Brașov. Slavă Domnului, nu avem niciun fel de transfer din altă parte. Lista noastră este o listă care eu am spus-o și asum această afirmație, este extrem de atractivă pentru alegătorii brașoveni, pentru că este o listă care îmbină foarte bine atât experiența, dar și chipurile noi. Îl avem pe domnul Mihail Veștea, care este un om cu experiență în administrația publică și este secretar de stat în acest moment în Ministerul Dezvoltării și slavă Domnului ajută enorm de mult județul nostru cu tot felul de proiecte și susținere financiară pentru proiectele pe care ni le avem aici de infrastructură, pornind de la aeroport și terminând cu drumurile județene și spitale și așa mai departe. Îl avem pe Gabriel Andronache, care este un parlamentar foarte bun și foarte apreciat. Este unul dintre cei mai buni parlamentari în zona juridică din Parlamentul României și el va continua această activitate probabil și în mandatul următor, pentru că este o poziție eligibilă, este poziția a doua la deputați. Și am nominalizat 2 persoane cu greutate, cu vechime, niște nume cunoscute ale PNL în județul Brașov, dar avem și echipuri noi. Eu sunt un astfel de echip. Am spus-o și într-o conferință de presă și zâmbesc de fiecare dată. Știu că sunt un tip nou pentru foarte mulți brașoveni, pentru că am activat în special în Săcie, dar sunt de 16 ani în PNL. Sunt de la 23 de ani în acest partid. Sunt cu ghilimele de rigoare un copil la acest partid, pentru că am crescut pas cu pas de la studenți, la tineret, la seniori și am urcat fiecare treaptă fără să sară absolut niciun fel de treaptă evolutivă în această carieră politică. Și sunt exemplu perfect de om care poate să reușească prin abnegație, prin muncă, prin seriozitate,
fără a avea niciun fel de susținere de altă formă, deci susținere ocultă, n-a avut un tată în partid sau o rudă sau n-a venit cu bani de acasă, nu și-a cumpărat locul niciodată, ce a muncit, a tras de el, dar sunt un om crescut de PNL. Și dacă am vorbit de mine la Senat ca chip nou, dați-mi voie să vorbesc și la deputați de domnul Sorin Banciu, care este numărul 1 pe lista de deputați a PNL, un om care a dat și el o bătălie electorală la primăria Zărnești acum alături de noi la alegerile locale. A pierdut această bătălie locală, dar este un om care vine din zona ONG. El este unul dintre coordonatorii WWF pe zona de Europa de Sud și Centrală, pe zona de pădure. Este un inginer silvic foarte priceput, este un om care vă va dovedi că pe mediu este un expert și este material de ministru al mediului, să știți, domnul Banciu. Eu l-am cunoscut acum 3-4 luni, mi-a plăcut foarte mult și stăm în fiecare zi deja foarte mult timp împreună. E un nume pe care vreau să-l țineți minte pentru că e un om care va demonstra că poți să ai expert pe mediu, foarte priceput și care poți să meargă în Parlament să legiferezi exact pe zona respectivă. Da, ca să nu mai stăm, că uite acum chiar cu asta vreau să încheiem, exact înainte să intrăm în înregistrarea asta, citeam pe Facebook că la Brașov a fost amendat un transport de lemne din import. 15.000 de lei amendă. N-aveau toate actele în regulă, dar era clar lemn din import, nu era lemn din România. Am ajuns, acum nu știu, sigur, legea este clară și e pe toată lumea. Până am ajuns să amendăm și lemnul pe care îl aducem de afară, adică până acum ne-am dat capul de vagoane, ăstea sunt din România, se dovedea imediat după aia că nu erau din România, dar oricum să fură și în România, în pădure. Iar eu cu domnul Banciu am avut niște discuții pe tema asta aici în emisiune. Da, deci amendăm și lemnul care vine de afară, nu-l amendăm doar pe al nostru, amendăm tot lemnul în general. Ce să mai, dacă n-are acte, n-are acte, frate. Unde e lege, nu-i tocmeal. Mulțumim, Ciprian, pentru participarea la emisiune. Succes în demersul tău. Doamnelor, domnișoarelor și domnilor, sunt Anghiță. Rămâneți alături de RTT. Mai facem politică, pentru că vin alegerile și trebuie să știm unde, cum și de ce să punem ștampila.